Emisiune susținută de Alumil, Tradelift by Stanley, Bladcomposit.ro, Fossil, încălzire electrică Walton.ro. Eficiența energetică devine din ce în ce mai importantă în contextul provocărilor climatice și al creșterii costurilor pentru energie. Noile tehnologii joacă un rol crucial în reducerea consumului energetic și oferă soluții pentru locuințele sustenabile. Bună dimineața și bine v-am regăsit la o nouă ediție Casa Magazin. Sunt Alexandra Conea și vă invit în această dimineață să vedem cum ne putem schimba mediul în care locuim. Haideți să vedem subiectele ediției Casa Magazin. Astăzi la Casa Magazin vă invităm la conac și nu orice conac, unul care a fost construit recent, dar care îmbină arhitectura de inspirație brâncovenească și elemente vernaculare din zona Bran. Și pentru că a venit frigul, vă explicăm avantajele încălzirii în pardoseală, dar și cum se montează acest sistem. Vorbim și despre case pasive și sistemele de tâmplărie din aluminiu care ajută construcțiile să fie mult mai eficiente energetic. Și tot azi vorbim despre designul bucătăriilor și cum puteți avea un mobilier personalizat cu ajutorul fronturilor pe care le puteți descoperi într-un showroom mobil. În bucătărie avem nevoie și de blat și de chiuvetă, iar astăzi vă prezentăm avantajele pe care le au aceste obiecte din compozit. Încălzirea în pardoseală este o soluție modernă, eficientă și tot mai populară, care oferă distribuția uniformă a agentului termic și reduce necesarul de energie prin funcționarea la temperaturi mai scăzute comparativ cu sistemele tradiționale de radiatoare. Încălzirea în pardoseală a devenit o soluție tot mai populară în ultimii ani datorită eficienței și costurilor reduse. Acest sistem reprezintă o alternativă viabilă la metodele tradiționale de încălzire, deși pare o invenție contemporană, încălzirea în pardoseală a apărut încă din antichitate. În perioada romanilor se foloseau sisteme rudimentare în care aburul fierbinte era introdus prin conducte sub podea pentru a încălzi spațiile. În era noastră, țările nordice au fost pionierii utilizării încălzirii electrice în pardoseală, implementând aceste sisteme de peste 50 de ani. Sunt mai multe tipuri de sisteme de încălzire care se pot folosi în funcție de stadiul în care se află imobilul, de structura pardoselii, dar și de tipul de încălzire. Încălzirea poate fi folosită ca sursă unică de încălzire sau ca sursă complementară. Sursă unică înseamnă să nu mai avem altă sursă de căldură. Sursa complementară înseamnă să punem încălzirea în pardoseală doar pe anumite zone de interes, iar aportul pentru încălzirea camerei respective să mai fie suplimentat și cu alt sistem. Astfel, încălzirea electrică în pardoseală se poate face prin cabluri încălzitoare, folosite în cazul construcțiilor noi și instalate în șapă, covorașe încălzitoare potrivite pentru renovări și instalate în adezivul de gresie și folie încălzitoare cu nanotuburi de carbon utilizată sub parchet în locuințe existente. Principiul de funcționare al sistemului electric de încălzire în pardoseală oarecum este similar cu cel cu agent termic, prin faptul că avem un element încălzitor care în cazul nostru este un cablu încălzitor, o rezistență electrică de fapt, da, care se montează în șapă și prin acumulare de căldură, șapa respectivă acumulează căldura. Principiul de funcționare e de fapt principiul de încălzire radiantă cumva. E ca și cum toată pardoseala se comportă ca o sobă, numai că, fiind dispusă pe toată suprafața camerei, temperatura la care lucrează este mică, maximum 30 de grade în pardoseală. Cel mai utilizat sistem de încălzire electrică prin pardoseală este cel prin cabluri încălzitoare. Acesta oferă o instalare ușoară, costuri reduse și distribuție uniformă a căldurii în întreaga locuință și se realizează înainte de turnarea șapei. Mai exact, straturile sunt următoarele. De la placa de beton se pune întâi un termosistem, un polistiren extrudat de minimum 2 cm, acum, depinde cât există disponibilitatea pe înălțime, poate fi și mai gros. O folie aluminizată care să reflecte componenta infraroșie a căldurii, să o reflecte în sus. O plasă de armare care are rol atât de suport pentru cablurile încălzitoare, cât și de armare a șapei din punct de vedere mecanic. Se instalează aceste cabluri încălzitoare la un pas calculat în funcție de puterea pe care vrem să o instalăm pe metru pătrat. După care se toarnă șapa care încastrează atât plasa de armare cât și cablurile încălzitoare.
Sistemul vine configurat cu termostat individual pentru fiecare încăpere în parte, un aspect important pentru că cu cât sunt mai multe zone cu termostate individuale, cu atât se poate optimiza consumul. Dacă facem așa o paralelă, să zicem, între încălzirea cu agent termic, încălzirea în pardoseală cu agent termic și încălzirea electrică în pardoseală. În cazul încălzirii cu agent termic mă refer doar la țeavă, mă refer și la distribuitoare de căldură termostate și inclusiv centrală. Dacă le luăm pe toate la un loc, costul de instalare este mult mai mare pentru încălzirea cu agent termic. Sistemul electric de încălzire în pardoseală are cea mai mare garanție de pe piață. De exemplu, cablurile noastre norvegiene au 25 de ani garanție și durată de viață de cel puțin 70-80 de ani. Și încă o chestie care nouă ne place foarte mult să o spunem și o avem scrisă și pe site, viitorul energetic este electric. Cu avantajele sale multiple, de la costuri de instalare reduse la durabilitate și sustenabilitate, acest sistem se impune ca o opțiune de top în domeniul încălzirii rezidențiale. Luna cadourilor a început deja la Casa Magazin și avem surprize pentru voi. Din 2 în 2 săptămâni până la Crăciun, oferim premii senzaționale pentru telespectatorii noștri fideli. Dacă am început provocarea creativă cu un perete de accent și tapete inspirat din colecțiile de artă, astăzi te provocăm din nou, mai exact să-ți creezi un colț special în casă pentru relaxare sau citit, iar noi oferim un fotoliu și nu orice fotoliu, ci unul creat special de un designer de obiect român. Ce trebuie să faci? Intră acum pe platformele noastre de social media, urmărește conturile Casa Magazin, comentează la postarea de giveaway cu fotoliul, dă tag unui prieten care ar fi la fel de încântat de un upgrade de stil. Detalii complete în regulamentul de pe casamagazin.ro. Unul dintre marile avantaje al chiuvetelor și blaturilor din materiale compozite este flexibilitatea lor de producție. Fiind fabricate din materiale turnate, acestea pot fi personalizate pentru a se potrivi perfect în spații neconvenționale, în guste sau cu unghiuri speciale. Materialele compozite au devenit o alegere tot mai populară pentru chiuvete și blaturi. Acestea sunt realizate prin combinarea peste 90% praf de marmură cu rășini, rezultând obiecte cu proprietăți estetice și funcționale deosebite pe care alte produse de pe piață nu le pot egala. Orice casă are nevoie de curățenie și pentru curățenie am nevoie de apă. Când spăl ceva, toată apa se duce într-o chiuvetă. Chiuveta ne-am obișnuit să fie din inox, dar iată că există și alte materiale compozite și suntem la un producător ce face astfel de chiuvete. Bună ziua și bine v-am găsit! Bună ziua! Când spun compozit, trebuie să-mi fie teamă că se strică, zgârie, se întâmplă ceva cu acest material? N-are ce, de ce? Exemplu, chiuvetele acestea, chiar dacă spargeți într-un colț, oriunde, se poate repara. Și varianta e direct turnată dintr-o bucată, cu chiuvete, cu tot. Nu e ca la alte materiale, tăiată, debitată, lipite. Unul dintre principalele avantaje ale chiuvetelor și blaturilor din compozit este rezistența lor sporită la zgârieturi și uzură. Datorită conținutului ridicat de praf de marmură, aceste produse sunt mai durabile decât cele din inox sau ceramică, care pot prezenta semne de uzură în timp. Aveți diverse matrițe pentru a scoate mai multe modele? Sigur, sigur. Zeci de modele, sute de modele, să zic, și nuanță, culori, dimensiune, diferite forme al blatului pentru client acasă, exact putem face locația al clientului. Deci asta înseamnă că pot să iau măsura mea de acasă, să-mi creez propriul design, vin și vă dau o comandă și Și noi executăm. Fără probleme, fără niciun fel de probleme. Diferite dimensiuni de chiuvete, culorile v-am zis și dacă s-a zgâriat se poate repara. Poate unul dintre cele mai mari avantaje este că atât blaturile cât și chiuvetele din compozit pot fi realizate în orice dimensiuni și formă și se pretează pentru orice fel de spațiu, lucru imposibil de realizat de produsele similare din ceramică sau inox, care vin la dimensiuni standard. La chiuvetele de bucătărie executate din anumite materiale compozite e o problemă. Dacă e chiuveta făcută din materialul blatului, n-am voie să torn apă fierbinte brusc în ea pentru că îmi cade fundul, se dezlipește. La asta, dacă fiind dintr-o bucată, nu faceți griji. Până la urmă, din ce e ea făcută? Din mineral de marmură cu rășină. Și e turnată dintr-o bucată, cu blat, cu chiuvete, cu tot. Adică fără imbinări, fără lipituri, fără nimic. N-are ce să cadă. Trebuie să spargeți cu barosul.
Materialul compozit este creat prin amestecarea prafului de marmură cu rășini, apoi turnat în forme speciale. Procesul de turnare asigură o densitate uniformă și elimină punctele slabe din structură, ceea ce face ca aceste obiecte să fie o alternativă modernă și eficientă la materialele tradiționale. Dacă am un spațiu atipic, Da. că sunt pereții, eu știu, în diverse unghiuri, nu la 90 de grade, și vreau să am un blat cu o chiuvetă integrată, contează forma, lungimea blatului? Nu. Nu, putem executa exact dimensiunea clientului, la milimetru, fără problemă. Și asta înseamnă că le faceți pe bucățele și le lipiți fără să vadă îmbinarea? Nu facem bucățele. Exact, o scoatem șablonul la turnare, îi facem după șablon al clientului. Fără problemă, orice formă. Că semirotund, că e dreptunghiular, că e... Nu contează pentru noi. La chiuvetă și la blat? Sigur, același lucru. Și la blat putem face exact cum are forma al clientului. Materialul compozit are proprietăți antibacteriene naturale, ceea ce îl face ideal pentru zonele care necesită un nivel înalt de igienă, precum spațiile medicale sau Horeca. Mai mult, acestea pot fi realizate în absolut orice culoare, permițând astfel un design personalizat. Rezistența, proprietățile antibacteriene, posibilitățile nelimitate de personalizare și durabilitatea fac din aceste produse o investiție inteligentă pentru orice locuință. Cu influențe neoclasice și elemente rustice specifice zonei montane, conacul Brătescu reprezintă o bijuterie arhitecturală în stil tradițional românesc și este un exemplu de arhitectură montană. Astăzi vă prezentăm o construcție nouă, dar care are o arhitectură inspirată din cea a conacelor brâncovenești. Situată în inima stațiunii Bran, în apropierea emblematicului Castel Bran, clădirea se remarcă printr-o arhitectură care îmbină armonios elemente tradiționale cu influențe moderne. Construcția sa, finalizată după 3 ani și jumătate de muncă intensă, reprezintă materializarea unei viziuni inspirate de o pensiune din Bratislava, Slovacia, și de arhitectura caselor vechi din centrul Branului. Eu lucram în construcții, am cunoscut un arhitect care mi-a plăcut foarte mult ca și lucrări și ne-am împrietenit. La propunerea noastră a ieșit arhitectura asta de conac. Ideea era să facem o construcție în trepte, să urmeze terenul, să urmeze arhitectura exterioară a caselor vechi din centrul Branului, care sunt vis-a-vis de Castelul Bran. Ideea principală a fost de a crea o construcție în trepte care să urmeze natural forma terenului pe care este amplasată. Proprietarii și-au dorit să minimalizeze intervențiile asupra reliefului existent, evitând aducerea sau îndepărtarea de pământ și lucrând în schimb cu terase care să se integreze armonios în peisaj. Arhitectul a făcut inițial un proiect mai mare. Când am încercat să vedem dacă putem să-l facem, să-l băgăm într-o estimare de costuri, ne-am dat seama că nu reușim să-l facem și am redus proiectul la cele 8 camere și un apartament care le are în momentul de față. Arhitectura exterioară a conacului este o reinterpretare modernă a caselor tradiționale din Bran. Acoperișul cu multiple ape și forme vernaculare aduce un omagiu locului, creând în același timp o siluetă distinctivă și atractivă. Camerele sunt toate diferite, sunt făcute un design diferit, fiecare urmează o altă atmosferă, fiecare de mărimi diferite și dar în același timp confortul pe fiecare cameră este la nivel înalt. Un aspect esențial al designului a fost ca funcționalitățile interne precum băile, bucătăriile sau casa scării să nu fie vizibile din exterior, păstrând astfel un aspect unitar și estetic al fațadei. Un element definitoriu al designului interior îl reprezintă mobilierul, care este o combinație armonioasă între piese vechi și noi, astfel fiecare dintre cele 8 camere și apartamentul au fost amenajate diferit. În timpul construcției am tot mers pe partea de târguri să căutăm mobilier vechi, unele piese le aveam și dinainte și în timp ce construiam am adunat 2 garaje pline de mobilă veche, care în anul în care am finalizat, la începutul anului, am început să o ducem pe fiecare cameră să vedem cum se potrivește pe fiecare cameră în parte. După ce am găsit loc pentru fiecare mobilă pe care o aveam înainte, am făcut cu ajutorul domnului Marinela Filip, designerul nostru, am reușit să completăm camerele cu mobilă nouă care să se asemene foarte mult cu cea pe care o aveam de fapt.
Proiectul a fost realizat în colaborare cu arhitectul Gabriel Henegar, care a fost responsabil pentru partea de volumetrie și design al camerelor de la parter, aducându-și contribuția esențială la crearea atmosferei unice a conacului. Pentru etaj și mansardă, designerul Marilena Filip a reușit să creeze interioare care îmbină eleganța clasică și confortul contemporan. Luna cadourilor a început deja la Casa Magazin și avem surprize pentru voi. Din 2 în 2 săptămâni până la Crăciun, oferim premii senzaționale pentru telespectatorii noștri fideli. Dacă am început provocarea creativă cu un perete de accent și tapet inspirat din colecțiile de artă, astăzi te provocăm din nou. Mai exact, să-ți creezi un colț special în casă pentru relaxare sau citit, iar noi oferim un fotoliu și nu orice fotoliu, ci unul creat special de un designer de obiect român. Ce trebuie să faci? Intră acum pe platformele noastre de social media, urmărește conturile Casa Magazin, comentează la postarea de giveaway cu fotoliul, dă tag unui prieten care ar fi la fel de încântat de un upgrade de stil. Detalii complete în regulamentul de pe casamagazin.ro. Nevoia de mobilier personalizat și accesibil este în continuă creștere. Pentru cei care caută versatilitate și opțiuni nelimitate de personalizare, există soluții care transformă eficient și estetic orice spațiu. De exemplu, această companie oferă celor interesați posibilitatea de a-și configura rapid și ușor fronturile pentru mobilier. Noi înțelegem nevoile clienților care își doresc un mobilier cu fronturi de calitate, cu un aspect de milioane, design unic, opțiuni nelimitate, evident, totul la un preț rezonabil. Imaginați-vă că, indiferent dacă sunteți producător de mobilă, designer sau chiar beneficiarul final, puteți configura ușor și rapid produse durabile cu o diversitate infinită de stiluri și de decoruri, cu un look fresh, luxos și elegant. În acest scop, compania a lansat un showroom mobil unde cei interesați pot experimenta o gamă largă de fronturi în diverse texturi și culori. Mobilierul se poate reîmprospăta și doar prin schimbarea fronturilor. Acest scop servește showroom-ul mobil destinat oricărui tip de client care vrea să mobileze sau remobileze o casă, un birou sau diferite alte spații. Showroom-ul mobil are 2 secțiuni distincte. Prima este destinată fronturilor personalizate în mărimi atipice, iar cea de-a doua secțiune este destinată fronturilor special create pentru bucătării, compatibile cu mobilierul realizat de cel mai mare producător suedez de mobilier și care au dimensiuni standard pregăurite într-o multitudine de culori, decoruri și modele față de oferta standard. Aici veți putea vedea și atinge fronturile, veți putea studia frezările, având șansa să le simțiți și să vă decideți care vi se potrivește cel mai bine. În plus, puteți experimenta prin realitatea virtuală, cu ajutorul unor ochelari special VR, mobilierul în diferite culori sau cu diferite decoruri și frezări. Showroom-ul mobil aduce o nouă perspectivă asupra personalizării mobilierului, oferind soluții care combină funcționalitatea cu un design versatil și adaptabil la orice spațiu. Fiecare piesă poate fi configurată pentru a răspunde nevoilor individuale, contribuind la un decor armonios și modern, cu posibilități variate de stil și decoruri. Sustenabilitatea și eficiența energetică au devenit priorități esențiale în prezent, iar casele pasive reprezintă un standard de locuință care câștigă tot mai multă popularitate. Astăzi vorbim despre tâmplăria din aluminiu și cum ne poate ajuta să obținem case mai eficiente energetic. Sustenabilitatea și eficiența energetică reprezintă aspecte fundamentale în construcții, iar proiectele de case pasive sunt răspunsul. Sistemele arhitecturale din aluminiu reprezintă o soluție în acest context pentru că aluminiul este un material reciclabil și durabil, ceea ce îl face o opțiune ecologică excelentă pentru construcții cu impact redus asupra mediului înconjurător. În ceea ce privește sustenabilitatea, compania noastră are o abordare holistică, pornind de la dezvoltarea de noi sisteme, având în prim plan criteriile de eficiență energetică, mergând către materiile prime utilizate în producție, în ultimii ani observând o creștere a procentului de aluminiu reciclat și, desigur, incluzând componenta de responsabilitate socială. Putem menționa aici acțiuni de împădurire la care colegii noștri participă în mod regulat sau programe educaționale cu tineri, elevi, studenți. Construcția de case pasive a însemnat și dezvoltarea de sisteme și profile de tâmplărie din aluminiu speciale pentru acest tip de locuințe.
Dezvoltăm soluții pentru case eficiente energetic în acord cu cerințele actuale și mă refer aici la cerințele cu privire la casele NZEB. Vorbim de case care au un consum aproape zero de energie și ajungem până la sistemele foarte performante care corespund cerințelor foarte stricte ale Institutului pentru Case Pasive. Când vorbim despre sisteme pentru case pasive, ne referim în special la ferestre batante, uși de acces și sisteme pentru pereți cortină. Profilele au un design minimalist, cu linii drepte, pot fi echipate și cu feronerie cu balamale ascunse. Ușile și ferestrele reprezintă elemente cheie în obținerea unei performanțe garantate pentru case pasive. Acestea sunt realizate special pentru a oferi o izolare termică superioară, utilizând materiale cu coeficienți scăzuți de conductivitate termică și tehnologii inovatoare de izolare. La toate sistemele noastre, etanșarea se realizează pe 3 rânduri de garnituri EPDM. Acestea sunt garnituri care își păstrează proprietățile, elasticitatea, într-o gamă foarte variată de temperaturi. Unul dintre cele mai performante sisteme arhitecturale pentru case pasive este Supreme S91. La sistemele de uși de acces folosim poliamidă specială antidistorsiune, care minimizează problemele funcționale care apar din cauza dilatării aluminiului. Aceste probleme apar în special când vorbim de uși cu dimensiuni mari, vopsite într-o culoare închisă și poziționate pe o fațadă însorită. Aluminiul este un material cunoscut pentru rezistența sa excepțională la coroziune și intemperii. Spre deosebire de lemn sau fier, aluminiul nu ruginește și nu se degradează în condiții de umiditate sau expunere prelungită la soare. Acest lucru îl face ideal pentru utilizările exterioare, unde expunerea la elementele naturii este inevitabilă. Sistemul de placare barcode poate fi folosit atât ca soluție pentru fațade ventilate, sporind atât estetica clădirii, cât și eficiența energetică a acesteia. Mai mult, compania folosește în prezent pentru producție aluminiu reciclat în proporție de 80% prin mijloace proprii. Ediția de astăzi, Casa Magazin, a ajuns la final. Sunt Alexandra Conea și vă mulțumesc că ați fost alături de noi. Subiectele le găsiți pe site-ul casamagazin.ro și pe platformele de social media. Vă dăm întâlnire și sâmbăta viitoare la aceeași oră, iar până atunci să aveți o săptămână plină de inspirație. Emisiune susținută de Alumil, Tradelift by Stanley, Blatcomposit.ro, Fossil, încălzire electrică Walton.ro.